V-am găsit la un nou clip. Astăzi ne vom juca Stumble Race pentru că am văzut că short-ul a fost susținut cu 300 de vizite și 20 de like-uri. Am zis să postez un clip de Stumble Race să văd dacă vă place. Și jucăm pe contul meu. Din câte puteți vedea, am luat Capybara, Jelly Capybara. Și să vă arăt skin-urile și toate chestiile mele. Astea sunt cam toate skin-urile mele. Haideți să vă arăt și motorile și astea poate pe cineva interesează. Aici să luăm ceva. Asta să-l punem în loc de hai. Haideți să dăm un meci normal mai întâi. Dacă vă întrebați de ce capibara e în culoarea asta, eu am făcut-o în negru și se vede mai închis. O să vă arăt după aia. Să vedem ce hartă pică. Mă pricep cât de cât la Stumble Race. Dar uneori mai mă prostesc. Sincer vă zic. Haideți să vedem. Hai. Să nu luăm body block. E bine, e bine. Mulțumesc. Eu mă bucur că mi-a dat o lovitură. De ce mă bucur că mi-a dat o lovitură? Haideți să facem un schemă aici. Perfect. Haideți să așteptăm să se califice ăștia. Uitați. De ce nu s-a calificat extraterestrul? E întrebarea mea. Adică aștepta acolo să piardă? Sau să aștepte playerii să vină și după aceea să se califice ca să le facă în ciudă? Că sunt la final și nu mai pot să treacă că se califică. Sincer să vă zic, pe harta asta nu prea mă descurc atât de bine. Haideți să vedem. Oh! Am prins. Haideți să facem o schemă. Mi-a dat piciorul nesimțitul. Mamă, cea mai înceată mașină. Mai mă lovesc și tot de toți pereții. Dar nu ia virajul cum trebuie. Trebuie să merg drept. Se va deschide. Bă, dar sunt prea mulți în față. Să sperăm că ne calificăm. Haide! Nu! V-am zis că nu prea mă pricep. La limită, come on. Haideți să vă arăt. Oh. Ok, haideți să vă arăt skin-ul pe capibara. Cum ar trebui normal. Așa ar trebui să fie normal. Și tu îi poți schimba culorile în orice culoare. Și ea se face mai închisă, mai deschisă. Haideți să o lăsăm normală. Sau... Haideți să o lăsăm normală momentan. Haideți să mai dăm un match. Poate îl câștigăm și pe ăsta. Pe ăsta. Că meciul anterior. Ok. Să trecem la match. Să trecem la match. Suntem 32 de player, dar ne pune să așteptăm. Deștept joc. N-am ce să zic. Haideți să vedem. Bă, mă descurc destul de bine. Știu să fac câteva scheme. Cam toate. Câteva scheme. Aoleu, ce lag am avut. Și încă mai am. Fuck. Eu nu mă las. Trebuie să fac schemă.
Că trebuie să mai mă antrenez pe harta asta. Ha, sunt deștept. Așa, mi-a reușit măcar acolo. Perfect. Haideți să facem schema aici să vedem dacă ne reușește. Perfect. Ne-a reușit schema. Mulțumesc navetă spațială. Să-ți trăiască familia. Și ia haide să așteptăm și noi puțin aici. Să dăm emotul. Yay, bani! Fia naiba de tornadă. Împuțită. Mi-a dat pumn. Nezimțită. Dar dacă e fata. Nu, cred că e băiat. M-am uitat la numele lui. Astăzi eu o să mai postez un short tot cu Stumble Guys. Spoiler. Unde e? Haide. Nu, n-am apucat să dau jump. S-ar putea să pierdem. Nu prea îmi place harta asta. Haideți repede să ne prindă asteroidul. Nu mă băgați în seamă. Prefăceți-vă că n-am zis nimic. Nu! Oh, come on, bo. Încerc eu scheme. Haideți să vedem. Haideți să facem o schemă. Nu-i pe mijloc. Stați să vedem unde se duc. Pe acolo. Nu! Yes! Ne-am calificat. Nu, tornada, nu! Se califică tornada. Fia naivă. Haideți în final să vedem ce ne pică. Deci dacă ne pică lava, nici nu mai ar trebui să încerc. Nu-mi place efectiv. Jocul mai mi-a dat o șansă, dar asta e finală. În mijloc. Poate chiar avem o șansă. Ce? What the fuck? What the fuck se întâmplă? Ne-a reînceput harta. Uitați ce ce are mă dintele lui ăla? Săracul. Hai că asta albă e mai bună. Uitați ce bine merge. Să nu se bage ala în fața mea. Am șanse, boys. Da, nu mai am nicio șansă, cred. Ba da, am câștigat și cu bug-uri și cu tot. Faceți repede un short cu bug-ul ăsta. Noi pe la un sfert de hartă și Stumble Guys. Bă, a început harta, bro. Nu știu, frate. A început harta. De 2 ori. O să ne mai dea reclame, că ce să facem? Și, din câte puteți vedea, am cam terminat Battle Pass. O să pun mâine. Azi un short. Nu mai contează. Că short-ul voi pune mai devreme decât clipul, cred. Haideți să dăm și la update aici, la harta asta. Am jucat puțin.
ca să văd cum e. Haide. Anyway, strângem gemuri pentru un Battle Pass. Dar nu vreau să iau un Battle Pass dacă are inimă. Vom aștepta până e piciorul, cred, din cauza că piciorul ne va ajuta foarte mult, din cauza că îl putem folosi și ca pumn, dar nu chiar așa. Și ne putem deplasa repede, că e piciorul. Dacă dăm double jump și dăm și piciorul, păi ne ducem rachetă. Haideți să vedem aici. Oh my god. Oh, yes! Haideți să facem schema. Schemașă. Haide. Perfect. Mi-a ieșit schema. Nu! Oh my god, ne-a prins. Mă, ce e aia? Shawarma? Nimă shawarma. Haide, repede în mijloc. Bine, am scăpat. Haideți să încercăm să facem schema. Aici nu reușește. E greu aici să te ții. Nu! Iar, mereu cad acolo. Nu mă pot ține, efectiv. Haideți să încercăm să facem schema. Ai! Deci s-a pus pe burtă! Haide. Ridică-te, omule! Nu băgați în seamă. Efect. Am zis omule și e cam un jeleu. Dar înțelegeți voi. Haide să încerc. Da, du-te, naiba de jet. Emote. Emotion reveal. Să aruncăm cu bani și să ne calificăm. Sper să vă placă Stumble Guys, adică am văzut la short-ul ăla destul de multe aprecieri. Haideți să vedem să se califice și ăștia. Ăla termină turneul ăla cu banana extraterestră. Asta a calificat. Haideți să vedem următoarea rundă ce o să fie. Ce naiba face, mă, scheletele ăla? Face ca spagheta, ce naiba are? Dar uitați-vă jos. Și cred că s-a băguit. Oh my god. Am net, bro. Stumble Guys are ceva. E acum îmi dau seama. Hei, am zis, oare ce hartă va pica? Și am dat pe eventul ăsta și numai harta aia va pica. Nu o dați cu mine, fraților. Haideți să vedem. Ce... Iar vreau să zic ce hartă va pica. Haideți să vedem dacă sunt buni. Oh my god. Ok. Am încercat să îmi dau emote, că poate mă punea pe loc. Văd că ăștia știu. Stie-ne, ești prost. Haideți să mai încercăm o dată. Pe acolo, pe jos, e mai greu. Stați. Haideți acum. Ai! Perfect! Vedeți, emote-ul vă salvează de orice. Am crezut că... Fuck!
Perfect. Deci puteți trișa foarte ușor jocul cu emote-ul. Am luat... Gata. Am ajuns. Nu mai încercăm pe sus. Ce naiba? Mergem pe șuncă. Mergem pe șuncă. Ce greu e pe acolo. Trebuie să o iei pe aici, n-ai cum. Pe salam. Nu! N-ai asta. Poate poți trișa. Oh. Nu ne calificăm, boys. Come on! Nu pot să trec de șunca. Haideți. Bă, dar bilele astea sunt enervante. Să-mi... N-ați avut nimic. Dar nu se poate. Ok, am găsit un shortcut. Easy, bro. Emotion reveal. Haideți. Nimic nu vă poate lua. Poate. Oh. No. Boys, mai dăm una. Haideți să mai încercăm o dată. Să mai noob de fel. Nu mă joc chiar de atât de mult timp, din cauza că skin-urile alea le-am luat din free spin. Pentru capibara asta chiar m-am străduit. Am ratat emote-ul și aparent chiar am trecut. Sunt bun. De ce când zic că sunt bun mă omoară? Asta știu. Sunt prost la joc. Nu știu să joc. Hai că da. Haideți cu shortcut-ul. Repede, încercați și voi shortcut-ul ca să nu ziceți că sunt hacker. Uitați, și ăla îl face. Dar de ce pe mine? De ce nu pe ăla? De ce? Haideți să încercăm. Bă, dar e nesimțit jocul. Să mor eu. Bilele de foc. Că îi mai arăt eu niște bile jocului. Haideți. Oh, doamne, ești român. Come on, bila. Ce? M-am blocat în nachos. Păi cum am trecut prin el dacă... Nu are logică la faza aia. Haideți cu emote-ul. Ciumă. What the fuck? Haideți să ne calificăm. Haideți să facem schemă ca să nu ne mai calificăm. Haideți că ne-a reușit. Ne-am calificat. Să vedem. Ce naiba fac ăștia? Haideți să vedem o rău. Nu, mă arăt pe geam, fraților. Mereu vreau să spun. Oare care e următoarea mapă? Nu mă băgați în seamă dacă zic asta.
Nu trebuia să dau. Ce n-ai? Uitați unde a ajuns pixel orbitul ăla sau ce e. Nu mi-au eu schimb. Ah! Nu! Fuck! Haideți. Hai că da. N-ai nicio șansă, burrito. Sau shawarma! Fuck! A trăit eu să zic că n-are nicio șansă. Haideți! Bine. Dacă mai mă atinge o bilă din aia, nu-i corect. De ce naiba sunt bile de foc? Ce, unde suntem? În Lavaland? Așa. Oare că vedeam că mă atinge o bilă la final și nu mai trecem. Nu. Bă, cum n-ai? Ce? Ce n-ai? Poate întâmpla și asta dacă folosești mult. Vă rog, te rog. Nu! Fuck! Haideți să colectăm astea. Dăm reclamarea. Boys, aici se încheie și episodul. Sper că v-a plăcut și dacă vă place o să mai facem episoade. Pa!